Papagalul vrăjit. Într-o dimineață, regele Darmo se plimba ca de obicei prin grădina palatului, când deodată a văzut un mic șarpe de câmp ce se zbătea disperat din strânsoarea unui șarpe veninos. Fără multă vorbă, regele a luat un băț și a lovit șarpele veninos drept în cap, de a rămas lungit fără suflare. Nu știa regele că această întâmplare va avea urmări care vor zgudui viața lui tihnită de rege. De unde să fi știut regele că șarpele mic de câmp era de fapt fiica cea mică a regelui șerpilor? De unde să fi știut regele că șerpoaica nu era cât uși de puțin în primejdie, ci se juca cu prietenul ei, șarpele veninos? Regele nu știa toate astea și și-a continuat plimbarea de dimineață fără să se mai gândească la cei doi șerpi. Numai că șerpoaica cea mică, care a fugit în tufiș, nu putea ierta pe regele care i-a omorât prietenul. A fugit plângând drept la tatăl ei. Răzbună-mă, tată, răzbună-mă! Ce ți s-a întâmplat, fetița tatei, de a-i veni plângând și ceri răzbunare? O întrebă regele șerpilor. Cine ți-a vrut rău? Spune-mi de grabă, căci oricine ar fi acela care ți-a vrut răul, el nu va rămâne nepedepsit. Vai, tată, regele Darmo a vrut să mă omoare. Eram în grădina lui, tocmai pândeam un șoarece, când deodată s-a repezit la mine cu un băț să mă lovească. Nici nu știu cum de-am putut scăpa cu viață. Așa ți-a făcut fără să fii vinovată cu nimic? Vai, amar se va căi regele! Noaptea aceasta va fi cea de pe urmă noaptea lui, zise regele șerpilor amenințător. Noaptea, regele șerpilor s-a strecurat sub patul regelui, pândind un prilej ca să-și răzbune fiica. Tocmai atunci, regele a grăit către regină. Ar trebui să-l schimbăm pe grădinarul palatului, căci n-a păzit grădina cum se cuvine, de a lăsa să năpădească șerpi veninoși în ea. Cum așa? Întrebă regina. Și regele i-a povestit întâmplarea cu cei doi șerpi. Va să zică, fiica mea a mințit? Își zise regele șerpilor. Fiica mea s-a împrietenit cu un șarpe din neamul dușman. Bine că l-a omorât regele și mai bine că nu l-am omorât eu pe rege. Acum, în loc să-l omor, îi voi mulțumi. A așteptat șarpele până să adoarmă regina, pe urmă l-a chemat pe regele Darmo afară și i-a grăit astfel. Îți mulțumesc, o rege, că ai omorât astăzi în grădină un șarpe veninos. Să știi că eu sunt regele șerpilor, iar șarpele de câmp pe care l-ai salvat era fiica mea. În semn de mulțumire, îți voi dărui ceva. Scoate-ți limba ca să te ating puțin și pe urmă vei putea înțelege graiul tuturor animalelor de pe pământ. Numai un singur lucru să nu uiți. Orice s-ar întâmpla, n-ai voie să spui nimănui că înțelegi graiul animalelor, altfel vei muri pe loc. Așa a vorbit și a atins vârful limbii regelui. Începând de atunci, regele înțelegea orice vorbeau animalele și nu mai putea de fericire. Într-o zi, regele se plimba ca de obicei prin grădina palatului, numai că de data asta se plimba împreună cu regina. Deodată, regele auzi două păsări care se certau. Ia mai taci odată, măi femeie, zise soțul. Nu mă face să mă înfurii, căci de mă înfurii ui de toate. Cine știe ce nenorocire se poate întâmpla în furia mea? S-ar putea să dărâm fără să vreau palatul regelui și toate astea numai și numai din cauza ta. Tu să dărâm palatul regelui? Nu mai spune, oare uiți cât ești de mic? Sunt într-adevăr foarte mic, dar sunt foarte puternic, zise iar pasărea soț. Fiindcă de vrei să știi, eu sunt de fapt pasărea Garuda, pe care călărește de obicei zeul Vișnu. Acum te mai îndoiești că pot dărâma palatul regelui? De aceea, mai bine să taci și să mă asculți. Auzind vorbăria lor, regele nu putea să-și abțină râsul și a râs cu poftă. Dar regina, când văzu cum râde regele fără pricină, se supără. Vai, rege, oare cum se cuvine unui rege să râdă de soția lui? Ba, nu râd deloc de tine, regină, a răspuns regele. Am râs eu, dar de altceva. De ce anume dacă nu râzi de mine? Nu văd nimic de râs împrejur. Dacă nu-mi spui din ce cauză ai râs, înseamnă că ai râs de mine. Iar de-ai ajuns să râzi de mine, nu mai am de ce să trăiesc și mă voi arunca din turn, zise regina îndărătnică. Ce să facă regele? Dacă îi dezvăluiește adevărul, ar însemna să moară pe loc.
De aceea a tăcut încurcat. Văzând că regele a tăcut, regina a fugit și s-a urcat în turn, vrând să se arunce de acolo în jos. Dar regele a prins-o tocmai la timp și zise: "Bine, regină, dacă vrei neapărat să știi de ce am râs, îți voi spune pricina. Numai că înainte de a-ți spune pricina, vreau să știi că de îndată ce îți voi spune adevărul, eu voi muri pe loc. Fie ce-o fi, numai să știu pricina pentru ce ai râs. Altfel, mă voi arunca din acest turn," răspunse regina. Tocmai se pregătise regele Darmo să spună adevărul, când a auzit o pereche de șopârle de pe perete vorbind. "Bărbate, aș vrea să te văd fără coadă," zise o șopârlă. "Măi, femeie, ce vorbă e asta? Ce să mă fac fără coadă când se va întâmpla să mă aflu în primejdie?" "Lasă, acum nu ești în primejdie, iar până atunci îți va crește coada la loc." "Ia mai taci din gură, femeie, fără minte ce ești," răspunse bărbatul. "Să știi că de nu vrei să-ți rup coada, mă voi arunca jos și praf o să mă fac." "Aha, va să zic că te-ai luat și tu după regină. Dacă regele vrea să moară de dragul capriciului reginei, eu n-am chef să-mi pierd coada de dragul capriciului tău. Iar de vrei neapărat să mori, n-ai decât, nu ești singura femeie în lume." Auzind aceste vorbe, regelui s-a făcut rușine de slăbiciunea lui și a scăpat-o pe regină din strânsoare. Regina, văzând că regele a tăcut și i-a dat drumul, i-a fost rușine de rege ca să ia cuvântul înapoi și să nu se mai arunce din turn și s-a aruncat jos. Regele Darmo nu mai putea de tristeze după moartea reginei, căci nespus de mult o iubise. Nemai putând îndura tristețea, s-a hotărât să plece din țară, încotrol vor duce picioarele. Într-o zi, a plecat regele, îmbrăcat ca un om de rând, fără suită și numai cu o boccea de merinde, și a intrat într-o junglă neumblată de ființă omenească, hotărât să-și caute moartea. Zile întregi a străbătut jungla fără de capăt și era pe la sfârșitul puterilor, când într-o zi s-a trezit cu o căsuță în fața lui. Mare fumirare a regelui când află pe urmă că în casa aceea trăiau trei fete foarte frumoase. Fetele l-au ospătat, l-au îngrijit, iar peste câteva zile, după ce regele s-a îndrăvenit, nu l-au mai lăsat să plece. Dar nici regelui, văzând cât de frumoase erau fetele, nu prea-i venea să plece de acolo. Pe urmă, cu toate că erau în mijlocul junglei, fetele nu duceau lipsă de nimic. Așa a trăit regele Darmo un an de zile în casa celor trei fete, fericit, de-a uitat chiar și de necazurile lui. Dar s-a întâmplat că într-o noapte regele s-a trezit din somn și a văzut că niciuna dintre cele trei fete nu era acasă. Unde ar putea umbla fetele în toiul nopții? Mai ales că ei erau în mijlocul junglei. A așteptat cât a așteptat regele să se întoarcă cele trei fete, dar până la urmă și-a pierdut răbdarea. S-a dat regele peste cap de trei ori și s-a prefăcut într-un corb cu pene albe. Corbul și-a luat zborul imediat prin bezna nopții și nu mult după aceea le-a zărit pe cele trei fete în mijlocul unui câmp. Dar cum s-a mirat corbul, adică regele, când după ce s-a apropiat, le-a văzut cum ele dansau în jurul unui foc? "Va să zic că sunt niște ele," își zise regele. "De aceea sunt așa de frumoase încât am putut să uit de toate." "Ga, ga, ga," croncănea corbul. "Ia uite ciudățenie," zise una din fete. "Pentru prima oară văd un corp cu pene albe." "Și pe urmă și eu văd pentru prima oară un corp care umblă noapte," zise a doua. "Hai să-i dăm și lui ceva," zise a treia. Una i-a dat corbului o pană roz, una i-a dat o pană galbenă și alta o pană albastră. Corbul a luat penele, a zburat și s-a întors acasă celor trei fete. Ajuns aici, s-a dat de trei ori peste cap și s-a prefăcut iar în regele Darmo. Pe urmă, a pus penele primite de la fete pe toaletele lor. Pana roz a pus-o pe masa primei fete, pana galbenă a pus-o pe acelei de-a doua, iar pana albastră a pus-o pe toaleta celei de-a treia. Spre dimineață, fetele s-au întors acasă. Dar când s-au așezat la toaletele lor, au găsit fiecare pana dată corbului. Văzând aceasta, și-au dat seama că acest corb cu pene albe este de fapt regele Darmo și nu mai puteau de rușine. Au tăbărât imediat pe regele Darmo, l-au târât afară și l-au prefăcut într-un papagal. "Va să zic că de asta ne ești," au spus ele. "De acum încolo te vei preface în papagal
și nu vei putea redeveni om decât dacă te va trage cineva de moț. 3 ani de zile a umblat regele Darmo ca papagal, deznădăjduit, pierzând orice speranță să redevină iarăși om. Într-o zi, papagalul a ajuns în grădina unui palat. Stătea el acolo cocoțat pe o creangă, când deodată a intrat în grădină fica regelui acestei țări cu suita ei. Era prințesa foarte frumoasă și văzând-o, cu toate că era sub înfățișare de papagal, regele Darmo s-a îndrăgostit pe loc de ea. A rupt o floare și cu floarea în ciocul lui încovoiat a zburat drept în poala prințesei. Ia uite ce papagal blând, zise prințesa. A venit la mine și mi-a adus și o floare. Dar de a-r înțelege, era mai bine dacă mi-aducea fructul acela roșu din vârful copacului, că mi-e tare sete. Nici n-a terminat de spus prințesa că papagalul a și zburat până în vârful copacului și după puțin timp s-a întors la prințesă cu fructul în cioc. Papagalul acesta poate să înțeleagă graiul omenesc? Se uimi prințesa și toată suita. Au încercat pe urmă să-l pună pe papagal să facă felurite lucruri. Să facă tumbe, să danseze, să aducă alte flori și așa mai departe. Numai că papagalul parcă nu voia să asculte decât de prințesă. De atunci, prințesa nu mai putea să se despartă de papagal. Oriunde se ducea, papagalul era pe umărul ei. Chiar și noaptea îl punea pe papagal în iatacul ei. Tocmai în timpul acela a ajuns în țară un dregător al regelui Darmo, căutând pe regele lui care și-a părăsit țara fără să lase nicio vorbă și fără nicio veste după atât timp. Ani de zile l-a căutat în zadar, până ce într-o zi s-a întâlnit cu un pusnic care i-a spus: caută un papagal care înțelege vorba omenească. De-l găsești, îl găsești și pe regele vostru. La un ospăț dat în cinstea lui, ca după datină, regele țării l-a întrebat: ce dorești să ceri de la mine în semn de prietenie între țările noastre? După datina noastră, orice vei cere, dacă este cu putință, vom îndeplini. Am auzit că aveți pe aici un papagal năzdrăvan, răspunse dregătorul lui Darm. Dacă datina voastră îmi dă dreptul să vă cer orice lucru, v-aș cere doar acest papagal. Când a auzit prințesa că dregătorul regelui Darmo i-a cerut papagalul, să moară, nu alta. Ca să se împotrivească nu putea, ar însemna să se împotrivească datinei. Dar cum putea să se despartă de papagalul ei? A plâns prințesa cât a plâns, l-a sărutat pe papagal, l-a mângâiat, l-a strâns la piept și nu știu cum s-a întâmplat, că l-a tras de moț fără să vrea. Deodată papagalul s-a pierdut, iar în fața ei stătea chiar regele Darmo, cel căutat de dregătorul musafir. A urmat după aceea o nuntă ca în povești, nunta dintre regele Darmo și prințesă, căci drept vorbind, prințesa îl îndrăgise acum mai mult decât atunci când era papagal. Pe urmă, regele Darmo a luat-o pe noua lui regină în țara lui și amândoi au trăit fericiți până la adânci bătrânețe. De se întâmpla câteodată ca regina să-l întrebe de ce râdea singur, el îi răspundea: ce să fie, mi-am amintit și eu de când eram papagal. Așa că acum, regele Darmo putea să râdă de vorbăria animalelor fără teamă. Sper că ați rămas până la finalul acestei povești și dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Ne ajută foarte mult. Să distribuiți și să apreciați dacă considerați că merită. Până data viitoare, toate cele bune!